Această oglindă are mărimea de 2 metri pe 2 metri și jumătate. Clientul a dorit foarte mult ca oglinda să fie doar dintr-o bucată. Dacă vă este interesat, priviți până la capăt tot procesul de montare. Так, Федя, позвони в учень. Да. Ну, я держу. А, что это у нас? А ты садись, буду говорить. Все, на, понимаете. Ты сейчас так оттуда выйдешь? Да, садись. Ну, садись. Да. Все, я сказал, что уйди оттуда. Montarea s-a sfârșit cu succes. După cum vedeți, oglinda este dotată cu iluminare LED din spate, întrerupător cu sensor de mișcare. Oglinda este de culoare grafit. Dacă v-a plăcut, dați-ne o apreciere și lăsați-ne un comentariu cu părerea dumneavoastră.